vă invit în momentele următoare să retrăim împreună copilăria. Ei bine, în ziua de azi mi-am propus să vă ofer pentru câteva secunde cheia sufletului meu, a inimii mele, și să pătrundem dincolo de ceea ce se vede. Cine este de fapt Alin Pop? Ce ascunde în spatele numelui său, a zâmbetului său care e de multe ori contagios? Aș vrea să vă invit cu mine în copilăria pe care am trăit-o eu. Aș vrea să povestesc despre familia mea, despre părinții mei, despre oamenii care m-au crescut până în această vârstă. Haideți cu mine în povestea mea.